Salutare și bine v-am găsit la un nou episod de pe acest canal. Astăzi o să ne jucăm un joc de groază și sunt cu sora mea pe acest joc. Și hai să începem. O, Doamne feri. Bun, mă, du-te la... Este butonul aici. Prostule, nu-l vezi? Nu un tren. Du-te la ușă și apasă butonul. Ăla de acolo, uite la alb. În față. Nu, du-te apasă. L-ai apăsat? Ala-i. Da, o fac. Stai, bă, oprește, că nu mai știu să opresc. Bă, știu jocul, bă. Bă, nu mai... Prostule! Lasă, că avem de lutat, prostule. Treci și... Nu, mă! Treci! Bă! Prostule, dar oprește-l! Ce dracu faci? Hai, mă, dar... Na, prostule, uite, aprinde monstru, apoi tu vrei să faci. Hai mai pe dracu că... Eu vreau... Uai, monstru! Mă mâncă pișamaș pe el și pe tine în același timp de prost. Nu, dar vreau lutez. Aută-l-ai, pișa-l-ai pe cur. Monstru părlit. O, du-te, dă-mi pace. Bun, am găsit două bucăți de gas. Dă-l în... Asta. Da, bine că tu stai acolo că lutezi. O, mai mei pe... Stai, mă, tractorist pârlit. Stai, bă, că... O, mă, tractorist pârlit. Stai, mă, prostule, ba mai opresc, când văd ca să mă opresc și doar... Du-te în spate și trage cu pușca dacă vine monstru, prostule. Doar e în spate pușca, Handy. Dacă găsesc benzină și nu mai am loc, vii și iei și tu. O, dă-i monstru, tu nu știu ce faci. Bă, dar nu găsesc nimic, mă. Așa și tu. E o casă cu picioare de păianjen. No, dă-l în căcat. Dacă pe aici, mă... Uai! Stai, mă, stai acolo, că nu te omoară. Aula, vine! Vai, ai fugit? Nu, vin pe mine! Ah! Uai, ce mi-a băgat o fută la Aladin! O plecat? Nu, pula în pizde, că am venit mă fut pe mine. Nu! Oprește tu trenul! Oprește, că mă mânca cu fonarul! Oprește! Nu poți! Dă-l în drag! Mamă, poponarule! Mergi acasă pe camaș pe tine. Oprește trenul! Nu! Foai, pișamaș pe el pârlit. Du-te acasă, prostul cu cănarul. Bă, prostul mă sparg la bucea asta. Nu! Stai că eu am de lutat pe aici, bă, dar pe nimic. Cred că nu mă dau gasolin. Cred că dau benzină. Avem casele jos. Mai avem casele astea în care cred că am intrat acum. Ceva pe deal, nu, acolo jos trebuie să fie gazolină sigur, hai cu mine. Atunci rămâi în tren. Nu, stai cu pușca. Bagă-mi.
Mamă, pe mine m-a omorât odată, îmi bag piciorul. O, am mai găsit gazolin. Bă, dar mă țin că nu pot lua numai 23 și vii la mine. Nu pot și eu. E la cine? O, Stalin. Bă. Pleacă? Hai la mine și e gazolină. Hai. Ni, aici, hai. Hai pe aici. Cum nu? Ai în stânga. Sutren. Unde arată 2 și zi pe el apăsat și fugi. Hai rapid în casă. Bă, da prost ești, bă. Uite eu pe aia. Până acum dacă le luăm pe astea două, avem două din ale pornite. Două gene... O, stai că vine. Așa. Deci că ești... Da. Fuuu. Da ce îmi pui mie. Nu scrie nimic pe chat. Plecat. Ia spune afară. O, bag un... Fuuu. Ce ai vrut și faci, mă? Ce ai gândit că rezolvi? Doamne cacăl. Stă naiba. Eu fug rapid. Eu fug la tren. Și cum am dus rachetă? O, am mai văzut case acolo sus. Păi sigur găsesc gasolin. Sau așa cred. Mamă, și fix lângă la nostru, dar cred că găsesc ceva aici. Nu! Bă, dar ce prost, mă, nu nimeresc cu ușa, mă. Ce faci, mai? Nu porni trenul, căcănarule. N-are gloanțe infinite, dar să o încălzești uneori asta și trebuie să-i dai reload. Mie cacu. N-am putut și trec, că căcănarul ăsta a fost aici. Dar nu-i nimic, că mi-am pișat baș pe el. Am murit de 2 ori până am pentru nimic. Hai cu trenul, pornea și-l oprește la aici, în ăla. Îi vedea o clădire de ca un hambar și te bagi în ea. Uai, l-am văzut. Hai rapid, oprește și sposui. Gata. Dă-i numai, dă-i față, nu opri. L-am văzut, dă-i față. Stau arma, da. Când vezi casa în față, oprești. Ce ai văzut? Oprește. Prost. Ești prost, tu nu știi apăsa. Poponar prost. Mamă, ce prost, deci nu mai pot și vii. N-am nimic. Uai. Na, Dumnezeu cu mila. Nu, vine și mă moare iară. Nu. Bă, atât eu fac tot, mă. Du-te, mă, că ești prost, mă. Du-te, mă, cu trenul, ce dracu. Du-te, mă, daci. Bă, da, ești prost, tu stai pe loc ca poponarii. O, du-te, mă, poponar prost. Du-te, mă, că tu nu ești în stare și faci nimic, mă. Ce faci, mă? Ești prost.
Du-te, dați mă, căcănar, că ai zis că e mocă de plăcintar. Ce m-aș pe tine de gras? Nimă. Eu i-am găsit aici gasolină, hai rapid. Cum nu? Hai mă, hai mă, dă un pui mei. No, mă. Cum Dumnezeu mă omoară? No, bă, nu, cum? Ai, am revenit acum că am băgat reclamă. Ce m-a spus mine? Și m-am revenit iar aici orice, da. E bun. Hai, dată prostule, și e gazolina, că nu mai vine altă dată. E o... Nu glumesc, poponar, că... Mai este încă una, aici. Nu poți, că treabă maxim 2. Dar știu că mai este una aici, acum aici, ok. Și ne mai treabă încă una găsită pe lângă. Ce vorbești? Cred că sunt 4 generatoare. Vreau și văd ce-i pe în casele astea tu, că sunt scrap. Am mai găsit încă o gasolină, ok. În satul ăsta sunt 2. Și mai este una acolo la cort și mai trebuie să găsim una. Ce tren? Îți arătă în ce direcție e trenul. Nu apăsa că n-are rost. Hai mă, dar prost și fi. Păi mai ai odată. Au venit după mine. Fă picama pe el. E aici la mine, doamne cacăl. Că l-aud. Uai! Cred că vin pe tine. Sau? E acolo la tine? Perfect, lutez eu. Băgaia șocanul în cur. Deschide ușa, nimuricul dracului. De nimuric, ce-i căcănarul ăsta de caracter. Voi muri în puii mei de nimuric. Bă, dar nu-i stare căcănarul ăsta de caracter și fac nimic, mă. Ce și vică, mă. Gata, nu mai l-aud. Înseamnă că a plecat. Hai băgaia și în curul aici, că nu mai vreau. Stai, mă, nu porni încă nimic, că bă, casa asta sus, cred că n-am explorat asta. Nu, n-am intrat în ea. Așteaptă. Stai. Oricum trebuie să ne oprim undeva, așa că ce drac. No. Hau, că... N-aveți la orașul ăsta aici mai sunt încă 3 bucăți. Ba, o mai mere. Hai și oprim și aici. Nu mei tu că mă duc eu. Ai. Apoi am mai fost aici. Stai că într-o casă n-am fost. Iară vine. Dar ce Dumnezeu-i fac la căcănarul ăsta? E la cine? Nicănii, uite-l bă, ce popunar prost. Ai pornit trenul? Plecat? Plecat. Ești aproape? 80 de metri. Și ce fac? Viteză. În caz de ceva nu mă prinde. A putut ciocanele. Aici intra și vinim și pornim generatoarele. Taci, mă. Ce faci, mă? Prostule! Nu mai apăsa nimică. Hai, sărim jos și băgăm benzină și pornim generatoarele, prostule. Hai odată, mă.
Aută, l-ai băgat, ai ceva. Prostule. Hai odată, băgăm în astea. Uite, în partea asta băgăm, eu bag în primul. Vai! Dar ce faci acolo, mă? Nu acolo băga! Bă, da, prost eu făcut măta, că ai numai două. Bă, da, prost ești, mă. Mă, da, prost ești, mă. Le pornim ca și scăpăm de aici. Am dat cu spatele și m-a dus și mai eu. De ce ești prost, mă? De ce ești prost? Ca și merem înapoi acolo și luăm benzină. Mai trebuie 4. Că mai sunt încă 2 generatoare și într-un generator bagi 2 bucăți. Nu bagi unul, că bagi 2. Uai! Am scăpat, nu, I don't know how, dar la comerț. Tu ești prost și treci cu arma. Da, îmi convin ideile tale. Dar dacă aș putea și le pun și în practică, că nu prea găsesc gasolina aia care m-am văzut. Du-te. What? Hai mă, iară mor. N-am intrat în casă. Ce faci, mă, părlitule? Iar umbli cu trenul. Handicapatule. Du-te dracului de prost. Îi dam drac, îi da. Du-te în pulă. Prea știu. Ne bate de prost. Nu fi tristă. Uite una băga mea și ce canele în ea. Gasolina ciocanilor. Tot ce ne treabă nouă e gasolină. Hai că aici e că mai este una. Da, perfect. No. Nu m-a dat la nuntra mea, mă. Poponar de asta cu trenul. Tu ești la tren? Nu stai în tren, pișama e după tine? No, pișama și pe el că fugă în altă casă. No. Dar poți să spargi în cur că am fugit, fraiere. Mă, dacă vreau și fug în altă casă, nu mai am. Măzgă. O vin iar la mine, sparge-la și spargi. Du-te. Stai mă că închide ușa și îmi bag ciocanile în el. Pusul m-am, gata, a plecat. Nu a plecat. Am plecat. Plecat? Ce să mă pic pe el. Nu mai tragi ca handicapatul. Prostule. No, prostul satului. Hai mă. Cine de prostul satului? Hai mă, că trebuie și băgăm aici la tren, la improve. Damage. Na, prostule, dă-i numai, dă-i pișama și pe tine. Vai, bă, da. Stai mă și dăm stop. Du-te tu cu ele, mă duc pe jos. Că aici undeva trebuie și fie un... Ce? Am e cacă trenurile. Că tu mei cu ce... Că tu mei cu CFR-ul. Cum nu? Că am auzit eu că se oprește. Au că iară vine că cănară ăsta. No, nu mai vreau vine că cănar de aici. No, iară vine. Stai acasă, pișama și pe el.
Deci bun, nu mori. Adică tu nu prea ai murit ai, puii mei. Eu am făcut tot pe mapă aproape. Am găsit eu, dar trebuie să scăp de ciocănelul ăsta. Lasă-mă, tu nu mă scăpa tu, că tu nu mă tragi la mine. Și apoi mai scapă ciocanii. Aută-l-ai, bagă-i. Dă-i în față și hai către mine. Că nu mă mai risc. Găsim... Aaaa! Nu mai apuc. Mai apuc. Am apucat. Mamă. Uai. Da 3 în unghii. Mamă. Nu știu ce am făcut. Nu e adevărat. Merem pe jos. Mamă. Lasă-l dracului trec. Că uite lângă noi. Bă, prostule. Da, bă, da, ce prost e ăsta. Eu fug la tren, du-te în puii mei. Eu nu stau ca prost, eu fug la tren. Margă în puii mei, dacă ești tu prost, nu înseamnă că tragi un test prost. Hai, trenule, fii salvarea mea. Hai, zic, trenule. Trenul, babi. Ăla-i, tati, dai putere fatală, putere interspațială. Hei, fraiere! No, via mupi și am pe tine. Că te mâncă monstru de cioacă. Ce să zoi? Bă, prostule, treci cu un tren. No! Că-i dau pișama pe el! Da, ce vrei să-i fac, no? Că nu mori, mă, doamne, rupe-l, mă! Că dai și tu, mă! Da, mă, ce omoară! Ce-o mâncat ca pe chipsuri! S-a spawnat niggerul! Bun! Hai, rapid! Ce faci, mă? Hai! Hai, că ești pe undeva. Avem pe lângă scrap, care e bun să ne facem... Ai, no, fii atent, fraiere. Rapid bagă-te în ceva casă, ca să nu te mânce. Aha! Intră în casă, fraiere! La mine vine sau la cine vine? La mine, fraierul. Stai, așa trebuie să ducă muzica, că după nu mai vine. Și... Eu vreau la tine. Eu câte am? Eu am 9 scrapuri, am avut 39 de scrapuri. Fraierel, trebuie să mai găsim gasolină. Am văzut ultima, cred că penultima, ar trebui în parc, în ceva parc, dar nu știu unde mai e. Ai, uite-l-ai. Fraiere. Ha, că au reușit prostul. Da. A, pișama și pe el. S-a dus muzica. S-a dus muzica. Ai luat de acolo tot? Hai că aici nu trebuie să fie undeva parcul ăla sau ce Dumnezeu, camping de ăla porlit. Uite după casa asta de jos, cred că. Că mai merge ciocanile cu trenul, mai merge ciocanile. Cum nu știi, mă? Aută-l-ai, fă... Da-l-ai pe cap. Uai!
Îl îngi tu bugăt. Stai, mă. No, de ceva margă încăcat că eu mă duc. Da, ne dă în tren, pe mine mă dă la dracu, pe șini. No. Be patient, fraiere. Tu unde ești, mă? Că și eu sunt în casă, numai tu și fii în casă, că tu ești mai fraierescu și mor. Bă, dar mai găsim, mă, parcul ăla. Bă, tu cât e gasolina ai? Uite în inventar. 0. Am umplut 2, ne mai trebuie încă 2 gasolină. No, eu plec rapid atunci. A trebuit și fac drumul CFR Cluj și mă duc după tren în puii mei, că trenul a rămas la Baba. Ana Babe acolo în curte am rămas trenul pișa. Hai de timp. Doamne, mă, că așa hăt fac și nile astea, că minche nașe le alertează pe pulipul. Auzi ăla, bagălar. Ai, măi, prost, nimic, mă. Măcar trenul să-l găsesc. Tu ai ajuns acolo, eu am plecat de acolo. Am ajuns la ăla unde bagi gasolina, dar ne întreabă trenul, mă, că altfel suntem morți, mă, fără transport. Ce nu întreabă mie, că n-ar de trenul, mă. L-am găsit trenul. Doamne, fi lăudat. No, băi, dar tu ești și lângă tren, păponar. Oh, nu. Te-a omorât? Era? Mă duc și repar trenul, că văd că e cam stricat. Am șans că bag aici la armura. Mă, am făcut aproape trenul full, eu tot. Trenul full, am blindat aproape tot full. No. Am găsit gasolin. Hai, mă, fraierescu, că e asta. Nu știu ce faci, dar și nu mor. Habar n-am. Habar nu am. Hai că-o plecat. În sus, mă, ce prostule, că-i trenul și taci eu. Hai sus, că aici îi. Și mai tragi și găsim una în parc și gata. Gata. Afară, prostule. Eu așa. Am 2 eu, ai una tu, mai trebuie să găsim parcul ăla, campingul ăla și gata. Ai suit? În tren, Inghi. Tu intră în tren și repară acolo la asta albastră. Apasă pe aia albastră și apeși pe ele, la ele, cum e, la health, la damage, la ăsta, la armură. No, bagă și fie că... Da. Ale-i scrap, prostule, ce capcani. Hai de cap meu. Trebuie și găsim la mână și unde îl găsim. Dar n-are speed nimic. Dă-le în pui mei că mă duc pe jos. Cred că l-am găsit, dar... Eu intru aici. Mai găsit scrap. Am luat scrap. Am un fug rapid. Tu stai în tren, prost, nu mai merg de la tren, că după aia nu mai găsim trenul.
Stai numai la tren. Dă-i în față, du-te în față cu trenul. Băi, hai, prostule. Eu sunt aici, eu te aștept. Ce faci? Și oprește aici undeva. Du-te în față, nu mai opri. Dă-i, tati meu! Tragi, prostule, și tu! Bă! Bă, ce tren poponar! Lasă-l, mă! Uai! E după mine? Dacă apuc! Apucat! Dar mine rupe ce mușcă! Mă mușcă de 3 ori și-s mort! Dar mai treabă mă mușcă încă de 3 ori, că n-a revenit. Și cred că o să găsesc ăla. Și cred că l-am găsit. Cred că l-am găsit. Da, nu sta ca prostul pe loc cu trenul, că trenul e mai... Asta și eu mă uit după... Da, am găsit. Eu. Nu știu. După ce le iau încă unul ăsta. Am 7 bucăți de scrap. Ce? Nu știu ce faci, ce nu faci, de eu mă plimb pe aici până găsesc ăla. Ai. Nu, mor! Sau? L-am reușit. Fraierul cu cănar. Ce pipilău. Fuuu, cu cănarul. Du-te numai, fă în conjurul la insula dacă vrei, că eu mă deplasez pe jos. Nu? Am uit după tine, așa-i? A, nu, a plecat pe cănarul, a plecat. Nici nu... Păi da, mei cu el, fă în conjurul insulei. Dar părea că pe dreapta nu cred că îi da... A, am găsit! Nu! Nu te cred. Era fix lângă bază. Hai cu spatele. Hai cu spatele. Cam o în siguranță. În caz că vine, că l-am văzut pe ăsta pe acolo. Auzi, pișeam și pe el. Da, mă, trebuie să bagi viteză și tragi și oprești. A, bagă frână la dracu, că îi temeri pe mine. Poponarule! Ce faci, mă? Dă-i cu fața! Da, ne-a sugi, nu vezi? Oh, mă, dar de ce ești tu prost? Du-te acasă. Du-te, față. Lasă-mă, lasă-mă. Dă-mi pulă, că nu, că s-o preaște greu așa. Uai. Vine iară. Stă la din ce. No, bine că bagi tu improve. Gata? Improvat ai? La ce? La speed? Așa i-am băgat health. E aproape full. Bun. Nu-i full tot. Bă, ce greu merg tractorul ăsta, trenul. Am mare speed la full, bă.
Rapid! Nu mai stau. Hai și tu, că aici e treabă și vii tu și-l iei. Că eu nu pot. Hai. Ultima gasolină care o iei tu. No way! No fucking way! Fugi în tren, că mă mâncă pe mine. Ai reușit? Ai reușit bun. Dă-i față. Alai! Let's go, boy! Boy! Și am două. Perfect. Merem și pornim. Tu numai bați gasolina și eu pornesc generatoarele. Și tu până atunci te plimbi cu trenul pe mapă ca și poți și-l distragi. Oprez eu, dar stai la armă. Ce ai făcut, prostule? Ai dat cu spatele. Nimic. Pe mere în față, dar ai dat mai cu spatele. Și l-am văzut și l-am oprit. Vai, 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 vai. Uite. No, piceam pe capul lui de Minecraft. Mi-e luna șocanilor. Este că dau cu fata și după aia merg în spațiu. Dă-l-mi lui. Aaa, șucă de fur. E, du-te, băgaia șocanilor. Văzui. O plecat de treabă și stăm. E cacă. Da. Hai și tu, că trebuie și bagi gasolina. Așa, mai în partea dreaptă de băgat. Ai băgat? Nu, fugi la tren, că le pornez eu. Fugi numai. Da, fugi cu trenul, dă-le în puii mei. Hai, mă. Fugi numai cu trenul. Hai, bă, dar prima mă bine. Mă grăbesc. Mă grăbesc. De ce mă grăbesc? Pișa mea și pe ele, generatoare. Bun. Ca la casă mai dau, mă, fii atent. Ba! No. Bun. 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 Fugi, Zolica, că mai avem două. Așa. Așa. Nu, bă, dar ce prost. Bă, dar până pornesc asta. Bun. Ultimul. Așa. Așa. Ai, bă, dă-o-n pui mei. No. Deci că... Mamă, și că porni hadis de la asta, să-mi bat piciorul. Hei! Nu, bă, nu-mi spune că ultimul chiar nu e bine. Nu. Alai. Vai.
Da, numai că trebuie să stau aici. Mă uit în spate, bă, la el, mă, și văd dacă vine. Plimbă-te, numai nu vine la mine. Hai, mă, că nu e încă nici măcar jumate noi plimb. Foai, bă. Vezi că o scăzut păleacă din ce, din armură de la tren. Nu, o scăzut din viața trenului, o scăzut. Și bagă-i, da, că scade. Mamă, imediat e jumate numai. Hai de mine. E jumate, mamă. Hai, mă, că mai este un picuț. Mamă, și scăp. Da, mai este un picuț și scăpăm, bă, pe joc, mai de capul meu. Deci, jocul n-are dificultăți, nu știu, gen... Na, nu poți să alegi dificultatea, ce... Asta așa că e normal. Eu știu ce dificultate ai, poate e setat de dificultate de la developer. Da, fraierul, vezi ce-l faci. E prostul. Fu, mai este un pic și scăpăm. Hai, un pic. Aia zic, mă. Aia zic, am scăpat. Da, mă, da. Aia zic, ce-mi pui măi de părlit. Uai, am scăpat. Wow. Și sper că v-a plăcut acest episod. Dacă v-a plăcut, dați like, share, subscribe și nu uitați de clopoțel. Pa!